Salut și bine v-am regăsit la un nou vlog cu și despre cross-training. Sunt gazda voastră Mihnea și deși în sală, astăzi este ziua mea de pauză și cu recuperare activă, deoarece folosesc un sistem 3+1, adică 3 zile de antrenament consecutiv cu o zi pauză. Așa că astăzi vom discuta despre ce presupune un antrenament de cross-training, cum este el structurat și cam cât timp durează. De regulă, fiecare antrenament durează cam o oră, din care 50 de minute se petrec efectiv în sală și 10 minute schimbul între fiecare grup. Primele 3 minute le dedicăm trecerii în discuții a exercițiilor cuprinse în cadrul antrenamentului sau UD-ului, Workout of the Day, din limba engleză, un neologism care a devenit popular, marcând ideea de antrenamentul zilei, sau mai corect spus, exercițiile care compun antrenamentul zilei. După acest prim pas, se trece la exerciții de încălzire generală, care vor dura 5-6 minute, care au rolul de a pregăti corpul pentru antrenament, de a crește mobilitatea articulațiilor și de a detensiona mușchii, precum și de a crește pulsul cardiac. Așa cum v-am menționat și în alte postări, acest pas este vital în a evita orice posibilă accidentare în timpul antrenamentelor. După aceasta, vom petrece următoarele 10-15 minute la încălzirea specifică, punând accentul în special pe grupele musculare și articulațiile ce vor fi solicitate în timpul antrenamentului propriu-zis. Este momentul în care fiecare participant este pregătit să lucreze cu o greutate sau la o complexitate specifică nivelului lui actual de pregătire. Spre exemplu, dacă avem o persoană care, datorită unei mobilități reduse, nu va putea să facă o genuflexiune ca la carte, sau cineva nu poate să facă flotări în mâini, pentru aceștia, exercițiile vor trebui adaptate corespunzător. Acum vom trece la antrenamentul în sine, care în funcție de tipul stimulului pe care dorim să îl obținem și de intensitate, poate fi cuprins în intervalul de timp de 10 până la 30 de minute. Aici se impune o discuție suplimentară, deoarece în cadrul cross-trainingului putem avea următoarele tipuri de antrenamente. AMRAP, as many rounds as possible, sau cât mai multe ture sau seturi posibile. De obicei, aici, intervalul de timp este cuprins între 15 și 20 de minute, cu un număr de 2-3 exerciții. EMOM, every minute on the minute, 1 și foarte rar 2 exerciții, cu un anumit număr de repetări ce trebuiesc făcute într-un minut. For time, adică pentru timp, aici avem un număr de exerciții și de repetări prestabilit și contează doar timpul final în care reușim să terminăm. Și ultimul, Tabata, de cele mai multe ori îl veți vedea pe internet ca HIIT sau High Intensity Interval Training sau în traducere din engleză, antrenamente la intervale de intensitate mare. Ca să facem și un mic istoric al termenului de Tabata, el provine de la omul de știință Izumi Tabata, care împreună cu un grup de cercetători de la Institutul de Fitness și Sport din Tokyo au studiat două grupe de atleți. Un grup ce făcea exerciții de fitness tradițional cu intensitate moderată și al doilea grup care a folosit un sistem de antrenament pe intervale la intensitate ridicată. La finalul studiului, capacitățile aerobice ale ultimului grup au fost net superioare, deși aceștia se antrenaseră o perioadă mai redusă decât primii. După antrenamentul de bază, ultima fază este cea de cool-down, adică de detensionare, în care se execută exerciții de stretching ce au rolul de a reduce acumularea acidului lactic în mușchi și de a reduce de asemenea perioada de recuperare a organismului post-antrenament. Tot în această fază, fiecare cursant își va dezinfecta echipamentele folosite în antrenament. Cam așa este structurat un antrenament de bază din cross-training. Până data viitoare, vă urez numai bine și vă aștept la următorul vlog.